O bună dimineața, România săracă, care n-are bani, mai. Fii atent la mine. Ăștia pe pământului s-au închis niște uși în nas, eu îți povestesc din experiență. Eu pot să-ți dovedesc că și-ți vorbesc eu acu e real. În 2016 s-au gândit unii să mă blocheze. În 2026 s-a întâmplat același lucru. În ianuarie. S-au gândit că acolo este o mare oportunitate. Eu o să ajungi un nume în premium. Așa că m-au păstrat acolo cât... m-au păstrat să mă folosească nu știu câți ani de zile, abar n-am, că eu nu mai țin minte. Așa. Cât comisionul lor a fost foarte mic pentru mine, după care s-au gândit într-o zi, când dă mie 50%, ca ei să devină relevanții pe piață. Așa. Și ce s-a întâmplat? S-a întâmplat că relevanța n-a mai venit. În acest moment, diferența nu e foarte mare, e cam de 12%. 12% nu face mare diferență, vă zic eu. Marea majoritate a oamenilor și a portofoliului lor sunt oameni săraci, drogați. Da? În partea respectivă, oamenii sunt super drogați. Da? Traficul cel mai important de oameni cu bani, sănătoși la cap, se află în pe cu totul alte platforme. Așa. Și acolo ei colaborează cu mari traderi. Da? Și acum, ca să o luăm așa, pe o chestiune, când nu ai bani și ești un sărac împuțit ordinar, te duci și lucrezi și tranzacționezi cu banii altora bogați. Eu asta am făcut. Da. Și să-ți mai spun ce n-ar trebui să faci. Da. Să nu care cumva. Deci fii atent, uite-te la mine. Să nu care cumva să ridici poșorogii acestei țări de jos. Pentru că o să-ți trimită curvele să te sune. Marele doamne care se cred mari doamne, așa, marele sfinte, să păstreze legătura. Du-te închis, da mătii, de târfă penală ordinară. Că eu nu te-am văzut pe tine să vii să mă întrebi ce mi s-a întâmplat mie pe platforma roșie, când târăturile tale de puli, impotenți ordinari, în loc să ducă la muncă, au crezut că mă pot băga la cuplu. Oh, dacă au zis că nu se poate băga, bă, într-o relație femeia asta, uite, mamă, ia-uzi, boss. Și acum văd boșoragele pe stradă. Bă, să ziceți să rămână, că nu-i dau un cap. De ce? Nu știu, că abar n-am, așa m-am gândit eu să fiu mai proastă, mai omenoasă. Așa, să nu-i dau un cap. Că nu e vinovată. Aia a fost dusă de nas. O duce cineva de nas, nu știu cine. Pula mea cine o duce. Dracu! Doar dracu intră în bisericile voastre. Eu nu. Femeia asta nu intră nici moartă. Nici corpul acestei femei nu intră în bisericile voastre. Asta ca să știe clar. Păgânii nu intră în bisericile voastre. Și mai e că rămăsesem pe partea aia de, da? Te duci și faci trading pe banii altora. Te duci și muncești, pui bani pe bani. Nu, femeia nu te ridică de jos. Asocierea cu o altă pizdă nu te ridică de jos. Poate eventual. Nu știu. N-am de unde să știu. Dacă ratezi pizda ei frumos, e posibil să ai pizdă și mâine. Dacă îți bagi degetele și pula și pumnul, că altfel pe exterior s-ar vedea, știi, așa, s-ar putea
să nu fie bine. Da. Acum. Ne-am înțeles? Iar când ajungi să ai niște mărunt, nu te duci și impresiona pizzi de tinere. Nu, că pizda tânără, da, e proastă pentru o perioadă. După aia se deșteaptă și când se deșteaptă, da, o, crede-mă. Îți strică și amintirile, ți le face bucăți, te scoate în șuturi afară și după aia ai pretenția să-ți spăl eu rufele. Mașina de spălat ți l-a spălat. Eu doar ți l-am pus înăuntru. De ce? M-am pus în ocul lui măta, că la cât de proastă te-a făcut măta, la cât de proastă ca târfă de sex masculin te-a făcut măta. Tu nu doar că te-ai drogat, dar ai vrut să mă și droghezi și pe mine. Bă, fii atent, următoarea dată când mai vrei să droghezi pe cineva, du-te la măta și pune-i în mâncare și pune-i atât alcoolul, futuți morții mătii de lăpădătură de Brăila, să o droghezi pe măta, pe soră ta și pe toate târfele din aceeași industrie ca tine. Geniul din Carpați nu este târfa unui gunoi de Brăila.